îmbrăzdați plugul plăcăi! Bătrânii erau timpurile mai bune. Plăcăi calțau opinși, dar în schimb erau bănici. Voiau cu toți odată răsuna comuna toată. Dar acum ați mititei și plini din boală, de la 16 ani să soară. Plăcăi din sala noi umblă după modii noi, poartă pășurile îndungate legate la jumătate, parcă toți intră în sate. Pantalonii la picioare, parcă sunt inchilatoare, și mătură străzile și toate măgrăzile. Dă urechi zurgălăia mai îmbrăzdați plăcăi! Gospodari și gospodine și voi tinerii copile, duceți capul la pierdele și ascultați vorbile mele. Duceți capul la fereastră și ascultați urarea noastră. Duceți în sara noi cu plugul ne-am luat. Plugul nostru fermecat care are automat. O tarla ca țară în câinii până să mănăm. Că facem la domnișoare rochii și combinizoane. Că numai lauda e mare, camara multi hectare, de la mic și pe la mare. Văd cum viețul rămas și numai la dumneavoastră și că aveți fete frumoase și roși de intrat în casă. Noi suntem băieți frumoși și colași și face rost. Colași de dulceață și de strâns fete la brață. Dă urechii tribli, doane, încă o dată, mă, Ioane! La oraș, sunteți civilizate, umblă toate elegante, parcă ar fi cu coane toate. Cu pantoane de țuhal, guliri de piei de cal, cu pantofi cu tocul înalt, face studii telegraf. Mai vezi la ele mână unghiile lui și o prăjină. Unghiile le dau cu oji, buzele le dau cu ruj. Dacă ar fi când ar chioră și ochii să i-ar boxul. Deci ăstea de la sate iau și ele moda, frate. Cu părul la curentat ca să-l facă ondunat. Asta vezi când o ținu părul i s-o desfăcut. Dar în fața lui ne-nghiță parcă-i doamna doctoriță. Și mai face gărăgie, ia-mi scătii cu rețimie, pudură și pălărie. A dat porcul, a dat vaca, poartă fata malagamba. A dat porcul din loc, porcul ei fete palton. A dat coapa pe rochiță și vaca pe o căsiliță. La urechii zârgălăia mai îmbrăzdați plăcăi!